Pace și bună dimineața vă spunem tuturor, celor care ne urmăriți pe un ecran în dimineața aceasta. Vă mulțumim că ați ales să vă alăturați nouă în închinare Bisericii Baptiste Speranța online de data aceasta sau în perioada aceasta. Ne bucurăm pentru că avem oportunitatea să ne vedem și să ne închinăm împreună, chiar dacă nu suntem în același loc împreună. Dumnezeu ne-a binecuvântat cu tehnologie pe care o putem folosi pentru a ne apropia unii de alții sau cel puțin a ne simți un pic mai aproape, chiar dacă suntem la distanță. În dimineața aceasta vreau să ne închinăm lui Dumnezeu și vrem să-i cântăm lui, vrem să-i înălțăm numele pentru că El este suveran și este pe tron. Vrem să îi înălțăm numele și vrem să așteptăm cu toții să-i vedem slava Lui și cerul Său care se deschide. De aceea cântați împreună cu noi și spuneți: cerul Tu deschide-l, Doamne, pentru că vrem să vedem slava Ta.
moment potrivit să ne salutăm unii pe alții de obicei, așa că dacă sunteți în familie, e un moment fain să bateți palma unul cu altul sau să vă spuneți pace și suntem acasă, dar suntem la biserică. Și e un moment potrivit să spunem, chiar dacă suntem izolați, știm că nu suntem singuri. Și chiar dacă nu știm ce se întâmplă astăzi în jurul nostru sau ce se va întâmpla mâine, știm că avem un Dumnezeu sus, care este în control și care știe ce se va întâmpla și mâine și poimâine și dacă ne dă zile și peste o lună și peste un an și peste 10. Fratele Glenn ne vorbea miercuri seara despre felul în care Dumnezeu a deschis ochii slujitorului lui Elisei. Și în 1 Împărați, capitolul 6, citim așa: slujitorul omului lui Dumnezeu s-a sculat dis de dimineață și a ieșit. Și iată că o oaste înconjura cetatea cu cai și care. Și slujitorul a zis omului lui Dumnezeu: ah, Domnul meu, cum vom face? El a răspuns:
nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis: Doamne, deschide-i ochii să vadă. Și Domnul i-a deschis ochii slujitorului, care a văzut muntele plin de cai și care de foc împrejurul lui Elisei. S-ar putea să simți că este un munte întreg de armate împotriva noastră sau împotriva ta. Ceea ce nu vedem însă cu ochii noștri fizici este protecția pe care Dumnezeu o promite copiilor săi și biruința pe care o dă copiilor săi chiar și atunci când trec prin încercare. De aceea, roagă-L pe Domnul chiar acum și spune-i: Doamne, pari îndepărtat, dar vreau să te văd mai aproape. Și, Doamne, cu tot ceea ce sunt, chiar dacă nu te văd aproape, vreau să-ți cânt și să te laud, pentru că știu că mi-ai promis că ești aproape de mine. Deși credința mi-a păstrat, mărturisesc acum, nu mă mai simt ascultat. Dar nu știu ce să mai spun și nu știu a înainta, însă harul ce-l primesc îmi schimbă inima. Voi cânta,
Doamne, ce minunat e să știm că prin furtună și prin încercare Tu rămâi veșnic, Domn. Doamne, ne-am pus încrederea nu într-un om, nu într-un vaccin, nu într-o soluție pe care omul o poate da la problemele cu care ne confruntăm în ziua de astăzi, ci ne-am pus nădejdea în cuvântul Tău cel veșnic și în promisiunile Tale pe care le vei duce la împlinire așa cum ai promis. De aceea, Doamne, vrem ca inimile noastre în dimineața aceasta să-Ți aducă laudă și glorie și cinste și Tu să ne inunzi cu pacea Ta. Tu, Dumnezeul vrednic de toată lauda pe care o putem cânta. Tu, Dumnezeul atotputernic, primește închinarea noastră. Amin. Vrednic de lauda ce o pot cânta, vrednic ești Tu în veci de închinarea mea, vrednic de tot ce sunt, toată viața mea, ești Tu, Iisus, ești Tu, Iisus. Iisus e numele cel mai minunat, Iisus e singurul care m-a salvat, vrednic de tot ce sunt, toată viața mea, ești Tu, Iisus, ești Tu, Iisus. Sfânt ești, nimeni nu-i ca Tine, totul ți aparține, luminează Tu prin mine. Vreau
Vă invit pe fiecare acolo unde sunteți. Unul din familie sau dacă ești singur, roagă-te chiar acolo cu voce tare și spune-i: Doamne, pune și în mine iubirea Ta și fă ca aceasta să fie mai mare decât teama. Fă ca dragostea Ta să fie în viața mea vizibilă și să fie mai puternică decât spaima pe care o văd la cei din jurul meu. Haideți să ne rugăm chiar acum. Și după ce fiecare dintre voi se va ruga, fratele Glenn va veni cu cuvântul din partea lui Dumnezeu în dimineața aceasta. Ne rugăm. Dumnezeu să binecuvinteze, ne bucurăm să fim aici în această dimineață, voi acolo, eu aici. Pot să vă spun din partea sălii că este dor de voi, de mult n-ați mai venit pe aici. Ne rugăm și sperăm că o să revenim aici curând, dar chiar dacă nu putem ajunge aici, cuvântul poate să ajungă în inimile noastre și acesta este cel mai important. Și în această dimineață aș vrea să citesc un cuvânt și dacă vrei, dacă poți, chiar acolo unde ești, poți să te ridici în picioare ca să fii în același duh, ca să fim împreună. Poți să te ridici în picioare, voi citi un text și apoi mă voi ruga și voi continua. În cartea Numeri, capitolul 21, versetul 4, încep să citesc. Au plecat de la muntele Or pe drumul care duce spre Marea Roșie ca să ocolească țara Edomului. Poporul și-a pierdut răbdarea pe drum și a vorbit împotriva lui Dumnezeu și împotriva lui Moise. Pentru ce n-ați scos din Egipt ca să murim în pustie? Căci nu este nici pâine, nici apă, ni s-a scârbit sufletul de această hrană proastă. Atunci Domnul a trimis împotriva poporului niște șerpi înfocați care au mușcat poporul, așa încât au murit mulți oameni în Israel. Poporul a venit la Moise și a zis: am păcătuit căci am vorbit împotriva Domnului și împotriva ta. Roagă-te Domnului ca să îndepărteze de la noi acești șerpi. Moise s-a rugat pentru popor. Domnul a zis lui Moise: fă-ți un șarpe înfocat și spânzură-l de o prajină, oricine este mușcat și va privi spre el, va trăi. Moise a făcut un șarpe de aramă și l-a pus într-o prajină și oricine era mușcat de un șarpe și privea spre șarpele de aramă, trăia. Amin. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul Tău. Mulțumesc pentru cuvântul Tău este viață. Și în această dimineață vrem să luăm, vrem să primim viața prin cuvântul Tău. Mă rog să ne pregătești inimile și mințile să primim cuvântul Tău și mă rog să-mi dai cuvinte potrivite ca frații mei, surorile mele să fie binecuvântat de cuvântul Tău. Amin. Biblia spune că poporul a făcut un ocol în pustie, poporul Israel, au pierdut răbdare și au cârtit împotriva lui Dumnezeu și împotriva lui Moise. Și au zis: ne-am scârbit de această mâncare, ne-am scârbit de această hrană. Când ei au plecat, când ei au ieșit din Egipt, știm că nu aici, imediat după ce au ieșit din Egipt, la un moment dat au ajuns în pustie și au zis: ce o să mâncăm? Și Dumnezeu le-a dus să
carne și Dumnezeu l-a adus această pâine sau această mană. De fapt, o să mă duc în Exodul 16 să vedem la versetul 31. Exodul 16 la versetul 31. Casa lui Israel a numit hrana această mană. Ea semăna cu bobul de coriandru, era albă și avea un gust de turtă cu miere. Prima dată când au văzut mana, au zis, ce este asta? Era un lucru nou. Când au gustat mana, Biblia zice, gustul era ca turta, o turtă de miere. Ceva dulce, ceva bun. Dar după ceva timp, vedem că ei zic, ni s-a scârbit de mâncarea aceasta, nu mai vrem mâncarea aceasta, un lucru care a fost bun la început. Oare ce s-a întâmplat? Un lucru care la început a fost deosebit, încât ei au zis, ce este asta? Ce s-a întâmplat? S-au obișnuit cu mană. S-au obișnuit cu mană și nu au mai apreciat această mană, care de fapt era o minune din partea lui Dumnezeu. Ei efectiv mâncau o minune. Și textul acesta mi-arată, deși era o minune, deși era ieșit din comun, deși era extraordinar, pentru ei această mană, această mâncare a devenit un lucru ordinar, un lucru obișnuit. Și noi ne paște acest pericolul. Această carte care o țin, acea carte care tu o ții, această carte care o numim noi Biblia, nu este doar o carte. E o minune, efectiv. Dacă te gândești ce a făcut Dumnezeu, ca toți acei oameni, proroci, sub inspirația Duhului Sfânt, au scris diverse cărți, au trăit în epoche, în timpuri diferite, experiențe diferite. Și totul este adus într-o carte. Și când o citești cap-coadă, nu există nicio contradicție. Și totuși nu este scris de același om. Și sunt mulți autori, când citești cărțile lor, e un singur autor, dar găsești contradicții. În Biblia sunt mulți autori, aparent, dar nu este contradicție. Este o minune această carte și totuși noi o putem privi ca un lucru obișnuit. Când trec zile și nu deschid această carte și las praful să se depună, a devenit un ziar care l-am avut și l-am aruncat acolo, e acolo când o să am nevoie, o să-l citesc. Scriptura care este deosebită poate să devină obișnuită. Părtășia cu frați, care este un lucru deosebit, că Biblia spune ce plăcut și bucuros să locuiască frați împreună, acolo Dumnezeu trimite binecuvântare. Este un lucru deosebit, dar noi putem să-l facem obișnuit. Și așa mai departe. Rugăciunea este un lucru deosebit. Noi putem să-l facem obișnuit. Putem să facem ca un lucru deosebit să devină plictisitor. Să devină un lucru, mi-e scârbă, nu mai vrem de asta, deși este un lucru deosebit. Când acest lucru se întâmplă, când ceea ce Dumnezeu a sfințit, a pus deoparte și este deosebit și noi nu mai avem posibilitate să distingem ce este deosebit de ceea ce nu este, ne punem într-o stare unde, o stare care nu prea este bună, o stare uneori de adormire, uneori de răzvrătire, uneori ambele, dar oricum, când ceea ce este deosebit devine obișnuit, suntem într-o stare care nu este bună.
Domnul Iisus era deosebit. Cu siguranță nu a existat om mai deosebit decât El. Și totuși, pentru unii oameni din vremea Lui, era doar fiul templarului. Și unii oameni au făcut din El, Emanuel, Dumnezeu printre noi, un om oarecare, un om obișnuit. Și din cauza asta n-au putut beneficia de ceea ce putea să facă El pentru ei. Uneori nu-ți mai place Scriptura, nu-ți mai place rugăciunea, poate nu-ți mai place nici să te mai întâlnești cu frați, pentru că undeva te-ai obișnuit și nu mai vezi că este deosebit. E nevoie de o resetare. E o nevoie de o oprire și o repornire să vezi lucrurile diferite altfel. Mi-amintesc, de exemplu, de o experiență care am avut în primul an, al doilea când m-am întors la Dumnezeu, când Dumnezeu m-a mântuit. Vreo câteva duminici la rând mergeam la biserică, dar nu prea mă mai bucuram de ce se întâmpla acolo, deși înainte eram foarte bucuros. Eram așa bucuros să merg la biserică duminică, că atunci când plecam duminică de la biserică, deja mi-era dor de duminică. Adică abia așteptam să vină duminică din nou, ca să vin la biserică. Așa trebuie să fie. Și totuși câteva duminici nu s-a întâmplat așa. Nu eram bucuros. De ce? Pentru că aveam un val de gânduri unde vedeam, dintr-o dată, parcă mi s-au deschis ochii și vedeam tot ce nu mergea în biserică. Există unii care sunt profesionali, au profesia asta. Nu știu cine le plătește salariile, dar sunt unii care au acest capacitate deosebită, văd exact tot ce nu merge. Dar nu văd ceea ce merge, în fine. Nu știu, dintr-o dată am devenit așa. Vedeam doar ceea ce nu mergea, ceea ce nu funcționa și nu puteam să mă bucur. Ar trebui să am o resetare. Ar trebui să mă opresc. La un moment dat m-am oprit, am zis, dar ce e cu tine? Ultimele duminici au doar gândurile astea, nu poți să te bucuri de ce se întâmplă. Și am zis, nu, ceva nu este în regulă. Doamne, de ce am gândurile astea? M-am oprit, am făcut un fel de reset, am zis, nu, trebuie să schimb aceste gânduri și am putut să mă bucur din nou. Dacă crezi că te-ai obișnuit cu lucrurile care sunt deosebite, oprește-te, schimbă ceva în mentalitatea ta, ca să le vezi și alegi să le vezi așa cum sunt ele deosebite. Și ziceam, când intram într-o astfel de stare, trebuie o resetare, trebuie să se întâmple ceva. Și Dumnezeu are multe căi pentru a ne trezi. Starea poporului nu era bună și Biblia zice, Dumnezeu a trimis împotriva poporului niște șerpi înfocați care au mușcat poporul, așa că au murit mulți oameni în Israel. Niște șerpi au venit, au început să le muște și ce face șarpele? Pune un venin, da, o substanță otravitoare în organismul omului. Și oamenii au început să moară din cauza acestui venin de la mușcătura șerpilor. Și la un moment dat poporul s-a trezit. Și a dat seama că se întâmplă asta pentru că n-au fost în stare care trebuia. Poporul s-a trezit și s-a dus la Moise. Versetul 7. Poporul a venit la Moise și a zis, am păcătuit căci am vorbit împotriva Domnului și împotriva ta. Roagă-te Domnului ca să departeze de la noi acest șerp. Moise s-a rugat pentru popor. Cred că suntem într-un timp
trebuie să avem înțelepciune, să vedem ce se întâmplă în jurul nostru și Dumnezeu să ne dea înțelepciune să vedem ce vremuri trăim. Trăim vremuri unde este timp e prilejul să ne uităm la viața noastră, pentru că trăim un timp, vrem, nu vrem, undeva am fost oprit. Undeva am primit un stop de la cotidianul, de alergăturile noastre. Am primit așa un stop. Opriți-vă. Că nu ne-am oprit singur. Știți că Scriptura spune, Dumnezeu zice, opriți-vă și știți că sunt Dumnezeu. Că noi nu ne oprim singuri, știe Dumnezeu să ne oprească. A știut Dumnezeu cum să oprească acest popor. Să se oprească și să se gândească de ce au venit șerpi, de ce mor așa mulți dintre noi. Și am păcătuit. Hai să mergem, să recunoaștem că am păcătuit. Și tot ce se întâmplă, deși este, hai să zic, neplăcut, este inconfortabil, este un bun moment să zicem cum este viața mea. Este un bun moment să zicem cum sunt eu cu Dumnezeu. Cum este relația mea cu Dumnezeu. Dincolo de ce se întâmplă în jur. Că până la urmă asta e cel mai important. Poporul înțeles a venit la Moise și a zis, au zis, roagă-te pentru noi. Recunoaștem că am păcătuit, roagă-te pentru noi. Aici avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Și cred că fiecare dintre noi realizăm că în vremurile care le trăim, de fapt și înainte și acum, avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu. Și există un loc unde putem căuta ajutorul lui Dumnezeu, este în rugăciune. Locul unde poți să cauți ajutorul lui Dumnezeu este să te rogi. Însă, bine, poporul a venit la Moise, au recunoscut vina lor și pentru că Moise era, să zic, omul lui Dumnezeu trimis, autoritatea lui Dumnezeu trimis peste ei, atunci au venit la el, au cerut rugăciunea lui, dar învățăm aici, locul unde găsim ajutorul lui Dumnezeu este în rugăciune. Ai nevoie de ajutor? Roagă-te. Chiar Biblia spune, cineva este în suferință, să se roage. Și ce au cerut la Moise este lucrul următor. Roagă-te Domnului să departeze de la noi acești șerpi. Moise s-a rugat pentru popor. Însă Dumnezeu vine cu o soluție care cu siguranță nu era ceea ce se aștepta poporul. Atunci când mergem la Dumnezeu pentru ajutor, trebuie să avem inima deschisă ca ajutorul lui Dumnezeu, sau răspunsul lui Dumnezeu să nu fie neapărat forma care o așteptăm noi. Eu nu cred că ei s-au așteptat la ce o să facă Moise. Ei s-au dus, au zis, Doamne, fă să nu mai fie șerpi, să dispară, să nu mai fie. Dar Dumnezeu răspunde altfel. Dumnezeu îi spune lui Moise, îi zice, fă un șarpe de aramă și șarpele respectiv să-l pui pe, cum se numește cuvântul respectiv, hai să-l citesc, așa, să-l pui undeva pe o pragină, exact. Să-l spânzuri acolo de pragină și zice, Dumnezeu spune, oricine va fi mușcat de un șarpe și se va uita, va fi vindecat, va trăi. Nu s-ar fi gândit poporul la aceasta. Și când mergem după în Evangheliile, în Evanghelia după Ioan, Domnul Iisus vorbește de acest șarpe de aramă și zice așa, în Ioan 3, versetul 14. Și după cum a înălțat Moise șarpele în pustie, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului. Pentru că oricine crede în el
să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul Său Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Ce face Moise în pustie era doar o imagine, o umbră a ceea ce avea să se întâmple mulți ani după. E interesant cum lucrează Dumnezeu. Și dacă Domnul Iisus ne vorbește de acest șarpe de Arama și Domnul Iisus face o paralelă, avem ceva de învățat, cu siguranță. Dacă stau să mă gândesc la copiii lui Israel, ei sunt mușcați de un șarpe. Șarpele introduce un venin în organismul lor, care le ucide. Moise se duce, face un șarpe de Arama și îl pune într-o pragină și Moise le spune, când sunteți mușcat, uitați-vă la șarpele și o să fiți vindecat. Și eu întreb, care este legătura între venin în organism, cum privirea, doar să te uiți să privești acel șarpe pe pragină, cum te vindecă de veninul care este în trupul tău? Care este legătura? Trebuie să existe o legătură, dar aparent nu este nicio legătură. Și aici vedem că Dumnezeu lucrează în modul dincolo de rațiunea noastră, dincolo de modul nostru de gândire. De aceea, fratele meu, sora mea, nu-L pune pe Dumnezeu într-o cutie a rațiunii tale. Dumnezeu trebuie să lucreze așa. Nu, Dumnezeu este atotputernic. N-are nevoie să lucreze cum vrem noi. De fapt, nu ar mai fi Dumnezeu. Îmi amintesc de un om, bine, era mic atunci, el era mult mai mare și era chiar un fost ministru, în fine. Și într-o zi asistam la o discuție care avea el. El nu credea în Dumnezeu, dar nu era genul de om care poți să-l păcălești. Era destul, își folosea foarte bine materia cenușie, adică se gândea, avea o gândire de care am fost impresionat. El povestea că într-o împrejurare i s-a aruncat în România cred că spuneți un farmec, adică un vrăjitor face ceva, că se întâmplă ceva rău, ceva de genul ăsta. Și i s-a umflat piciorul lui s-a umflat. Asta sunt de exemplu care se întâmplă în anumite părți, să zic, de unde vin. Sunt oameni, dacă se supără pe tine, fac anumite lucruri și vezi, de exemplu, piciorul tău care se umflă, fără nicio cauză aparentă. Și unul apropiații lui, familia lui, i-au zis, ok, hai să te ducem la un vindecator sau la un vrăjitor să te ajute cu piciorul tău. Și el s-a dus. Când a ajuns la vrăjitor zice, se uite la piciorul lui, zice, da, într-adevăr, e un farmec și așa mai departe, am o soluție, știu cum să te vindec. Și el întreabă, ok, cum o să faci? Și vrăjitorul spune, pe uite, voi lua ceva scutit, o să fac niște tăieturi în piciorul tău și voi introduce un anumit praf care te va vindeca, care te va face bine. Și răspunsul lui a fost următor. Fii atent la răspunsul lui. A zis la vrăjitor, cel care mi-a făcut să-mi umfle piciorul, nu mi-a deschis piciorul ca să se umfle. Dacă tu zici că ai cu adevărat putere și totuși ai nevoie să deschizi piciorul meu, să introduci ceva acolo ca să fiu vindecat, înseamnă că el e mai puternic decât tine. N-am nevoie de ajutorul tău. Și a plecat. Am fost marcat, am zis, uite, un om nu crede în Dumnezeu, dar nici nu se lasă dus de minciuni. Însă am văzut copiii lui Dumnezeu care uneori se lasă dus foarte ușor de minciuni. Acel om, a înțeles un lucru. Dacă cineva poate să
afecteze trupul meu, fără să introducă ceva acolo, înseamnă dacă tu poți să mă ajut, trebuie să ai putere să faci mai mult decât poate El. Și ce văd din acest text, deși ei sunt mușcați de șarpe, deși veninul este în organism, Dumnezeu zice, nu am nevoie să vă dau ceva de băut, să vă dau ceva de mâncat, să introduce ceva în organism care să combate eram să zic vaccinul, nu. Care să, cu tot ce se întâmplă, se vorbește de virus, de vaccin. Ok. Care să combate veninul, eram să zic virusul, care să combate veninul care este în trup. Nu, n-am nevoie de asta. Asta este metoda oamenilor și e foarte bine. Mulțumim lui Dumnezeu pentru medici, pentru personal medical care ne ajută extraordinar. Ei, de fapt, nu fac decât să urmărească ce a făcut Dumnezeu și să ajută oamenii să se însănătoșească. Dar când Dumnezeu intervine, nu vrea neapărat să treacă prin mijloacele noastre. Nu are nevoie să deschidă trupul tău, să pună acolo ceva care să anuleze efectul veninului. Dumnezeu are alte căi. Și în cazul ăsta, modul cum Dumnezeu lucrează ne spune ceva. Spune, ești mușcat, ok, un singur lucru trebuie să-l faci. Uită-te către șarpele de Aram. Cu alte cuvinte, Dumnezeu spune, ești mușcat, un singur lucru care îți cer este că privirea ta să se uite acolo unde îți spun eu. Atenția ta, inima ta, să se uite înspre locul care îți spun eu. Și cred că în vremurile care le trăim acum, e exact exercițiul care trebuie să-l facem. Pentru că există o luptă și acum o luptă pentru atenția noastră. O luptă să ne captiveze atenția, să ne captiveze ochii, să ne captiveze mintea. Încât nu-L mai vedem pe Dumnezeu. Pentru că dacă mă uit doar aici, aud ce se spune aici și acolo, și nu mă opresc să zic, există un Dumnezeu sus, care toate le știe și toate sunt în mâna Lui, intru în panică, intru în frică. Există o legătură între vindecarea lor și unde priveau ochii lor. Și astăzi lucrurile nu s-au schimbat. De fapt, Domnul Iisus spune, la fel cum șarpele de Aram a fost ridicat, tot așa va fi ridicat Fiul omului și oricine va crede în El va fi mântuit. Oricine va crede în El se va uita la Iisus, va îndrepta ochii lui către Iisus, va îndrepta inima lui către Iisus, va fi mântuit. Este un psalm frumos care spune următoarele lucruri. Spune psalmul 121. Spune așa, versetul 1. Îmi ridic ochii spre munți. De unde îmi va veni ajutorul? Ajutorul îmi vine de la Domnul care a făcut cerurile și pământul. Când noi ne așteptăm la ajutorul lui Dumnezeu, trebuie și să ne uităm către Dumnezeu. Este posibil să cer ajutorul lui Dumnezeu, să mă rog lui Dumnezeu, fără să mă uit la Dumnezeu. Este posibil să spun doar, Doamne, ajută-mă. Gândiți-vă, de exemplu, la copiii lui Israel, când au ieșit din Egipt și sunt în fața mare și vin armata și ei zic, Doamne, ajută-ne, Doamne, ajută-ne. Ei nu se uitau către Dumnezeu, da? În frică, în panică, au cerut ajutorul lui Dumnezeu. Dar cel care s-a uitat către Dumnezeu este Moise. El s-a întors către Dumnezeu și Dumnezeu i-a vorbit.
Există diferența între a spune, Doamne ajută-mă, și e foarte bine să spui, dar e posibil să spui asta fără să te uiți la cel care îți dă ajutorul. Fiul omului va fi și el ridicat și oricine se va uita la el, va crede în el, va fi vindecat. Că Domnul Iisus este pe cruce, Biblia ne spune, e un tâlhar care vorbește cu el și zice, dacă tu ești Fiul lui Dumnezeu, coboară și ajută-ne și pe noi și așa mai departe. Deși îl vedea pe Domnul Iisus ridicat, dar nu credea în el. Și asta nu l-a ajutat. Însă celălalt tâlhar zice la celălalt, nu te tem de Dumnezeu, că ce ni se întâmplă este dreptate, dar el nu a făcut. Și apoi se întoarce către Domnul Iisus și spune, amintește-ți de mine când te vei întoarce în slava ta. Vedea același Iisus pe cruce, cu sânge, același Iisus se uita la el. Numai că privirea lui era o privire care credea. Și a zis, când te vei întoarce în slava ta, deci credea că Iisus este Mesia. Amintește de mine. Și Domnul Iisus îi spune, adevărat îi spune astăzi, vei fi cu mine în rai. S-a uitat, dar a crezut. Celălalt s-a uitat, dar nu a crezut. Voi citi un alt text și o să mă apropii de încheiere. Unde un om cu care ne putem identifica, un om în mare nevoie, un om în mare suferință, cerea ajutor. Dar atunci când el cerea ajutor, nu facea ce spune Psalmul 121. Nu-și ridica ochii de unde avea să-i vină ajutorul. Și Dumnezeu a trebuit să corecteze asta. Să corecteze direcția înspre care ochii, inima lui, atenția lui se uită înainte să primească ajutorul. În Cartea Fapte Apostolilor, capitolul 3, început cu versetul 1. Petru și Ioan se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii. Era ceasul al 9-lea. Acolo era un om olog din naștere, care era dus și pus în toate zilele la poarta templului numită Frumoasă, ca să ceară de milă de la cei ce intrau în templu. Omul acesta, când a văzut pe Petru și pe Ioan, că voia să intre în templu, l-a cerut milostenie. Petru, ca și Ioan, s-a uitat țintă la el și a zis, uită-te la noi. Dacă Petru și Ioan spun la acest om, uită-te la noi, este clar că omul nu se uita la ei. Cu siguranță era olog, deci de obicei privirea lui era la acest nivel, mereu jos, mereu se uita în jos, pentru că nu putea să se țină în picioare, deci privirea lui era jos. Și sigur, privirea celorlalți oameni asupra lui l-au făcut să nici nu să aibă curaj să se uite la oamenii, la rușinea care avea de stare în care era el. Și probabil era un om care tot timpul avea ochii spre pământ, dar când vedea că vin oamenii, cerea ajutor, dar nu se uita la ei. Zicea, ajutați-mă. Și nu se uita la ei. Și așa se întâmplă cu Petru și Ioan. Nu se uită la ei. Dar Petru și Ioan vor să-l ajute. Dar ei își dau seama că el nu se uită la ei. Și îi spun, uită-te la noi. Și Dumnezeu îți spune astăzi, uită-te la el. Domnul Iisus îți spune astăzi, uită-te la ei. O să-mi spui, cum pot să mă uit la Iisus când nu este fizic aici? Ai ochii minții. Hai să-ți dau un exemplu cum poți să te uiți la un lucru care nu este fizic în fața ta.
în zilele care le trăim, sunt unii oameni care își îndreaptă ochii spre cum ar fi dacă se îmbolnăvesc. Care își îndreaptă ochii cum ar fi dacă și ei sunt atinși. Și încep să-ți imaginezi tot fel de filme, tot fel de scenarii. Intră în panică. Au stres, nu mai dorm. Și totuși, nu a apărut domnișoara Corona în fața lor. Să zic, uite, sunt aici, mă vezi? Hai că te-am speriat. Nu. Un lucru care nu-l vedem, dar doar auzim despre el și inima noastră se îndreaptă într-o direcție, e suficient ca unii să se îmbolnăvească. Nu de asta, dar să se îmbolnăvească de stres, de frică. Vreau doar să-ți arăt că poți să-ți îndrept ochii spre un lucru care este invizibil. Panica care o vedem astăzi. Cineva a văzut? L-a văzut pe domnișoara Corona? Cineva l-a văzut? Tu l-ai văzut? Eu nu l-am văzut. Și un lucru care nu este vizibil, oamenii sunt deja în panică. Am vrut doar să-ți iau acest exemplu, să-ți arăt că tu poți să te uiți la un lucru care este invizibil. Cu ochii inimii, cu ochii minții. Dumnezeu îți spune, uită-te la Iisus. Acesta este Fiul meu prea iubit. De El s-a ascultat. Dumnezeu ne spune, uitați-vă la Iisus. Uită-te la noi. Și El se uita cu luarea minte și aștepta să capete ceva de la El. Îmi place asta. Place. Când ei au zis, uită-te la noi, automat El a zis, dacă oamenii ăștia nu aveau ceva pentru mine, nu mi-ar fi vorbit așa. Cu siguranță au ceva pentru mine. Și s-a uitat la ei cu luarea minte, așteptând ceva de la ei. Uneori ne rugăm, nu ne uităm la Dumnezeu. Dar trebuie să ne uităm la El și nu numai să ne uităm la El, să ne așteptăm că El va interveni. Să așteptăm că vom primi ceva de la El. Se numește credință. Te uiți la un Dumnezeu care nu-L vezi, cu ochii inimii, te aștept de la El chiar dacă nu-L vezi, se numește credință. Uită-te la noi. Și el se uita la el cu luarea minte și aștepta să capete ceva de la el. Atunci Petru i-a zis, argint și aur n-am, dar ce am îți dau în numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. L-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat în sus. Îndată i s-a întărit talpele și gleznele. Dintr-o săritură a fost în picioare și a început să umble. A intrat cu ei în templu, umblând și sărind și laudând pe Dumnezeu. A cerut, dar nu avea poziția bună. I s-a spus, uită-te la noi. S-a uitat, acum aștepta și a primit mai mult decât a cerut. Dumnezeul nostru e așa de mare și puternic când ne întoarcem privirile către El, când strigăm la El și ne așteptăm. Când mă uit în Scriptura, Dumnezeu de multe ori, dar mult mai mult decât așteptăm. Asta este ce vreau să împărtășesc cu tine în această dimineață. Uită-te la Domnul Iisus. Privește înspre Dumnezeu. Chiar când este panică în jur, cu atât mai mult, poți să privești către Dumnezeu. Învață să privești către Dumnezeu. Oprește-te și stai și ia-ți timp să privești către El. Ia-ți timp să ceri ajutorul Lui și ai atitudine că te aștept
să primești de la El. Hai să plecăm capete și să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru cuvântul Tău. Tu nu ne lași fără cuvânt. Putem în orice împrejurare găsi mânghiere, îmbărbatare, încurajare, mustrare în cuvântul Tău, ca viața noastră, condiția noastră să se transforme. Ne invit să învățăm să ne uităm la Tine, să ne ridicăm ochii către munți, ochii către lucrurile de sus. De lucrurile de sus ne vine ajutorul, de aceea trebuie să ne uităm acolo și mă rog, ajută-ne pe fiecare în aceste zile, astăzi, zile următoare, să ne luăm timp, să ne oprim și cu ochii inimii să ne uităm spre Tine, să cerem ajutorul Tău și să ne așteptăm la ajutorul Tău. Mulțumesc, Tată, în numele Lui Iisus. Amin. Avem un anunț. Avem o echipă de tineri, o numim echipa Matei 25-36. O să citiți acolo și o să înțelegeți de ce numim această echipă așa. Această echipă de tineri este gata, dacă cunoașteți persoane sau dacă sunteți o persoană care nu puteți să vă deplasați, dar aveți nevoie de anumite cumpărături, puteți suna la un număr care îl veți găsi jos în descrierea acestui video. Sunați la acest număr de telefon și spuneți am nevoie de ajutorul echipei Matei 25-36 și faceți lista de cumpărături. Ei se duc, fac cumpărături și vi le aduc. De exemplu, dacă aveți persoane, cunoașteți persoane în vârstă care cu ce se întâmplă nu se mai pot deplasa așa ușor, sunați la această echipă și așa acești tineri vor să fie o binecuvântare. Și poate să fie persoane în vârstă din biserică sau din afara bisericii, vrem să fim o binecuvântare pentru tot orașul. Dumnezeu să binecuvânteze.